Bună, dragii mei, bine ați venit și revenit la taroterapia pentru o nouă citire. Ce ar putea să apară între tine și persoana care te interesează în perioada următoare? Avem aceste seturi, oracolul, puterea îngerilor și tarotul Gregory Scott. Vă invit să rămâneți până la capăt pentru că voi da detalii despre semne zodiacale, date de naștere inițiale. Vă invit să luați de aici doar ceea ce rezonează. Găsiți aceste seturi de tarot, oracole și multe alte produse pe site-ul www.taroterapia.ro, unde vă invit să explorați și cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Învață tarotul în 4 ore. Haideți să vedem ce ar putea să apară între voi doi în perioada următoare. În energia acestei persoane, ceva care ar înspăimânta această persoană și parcă o cerere de ajutor, parcă dorința de a fi salvat sau salvată. O persoană care întinde brațele pentru că se sperie de singurătate, se sperie de niște lucruri care îi trec prin cap în această perioadă. Haideți să vedem ce trece prin cap acestei persoane. Această persoană se teme că va fi expusă în fața ta și că va primi o pedeapsă. Această persoană, de asemenea, se teme că ar trebui să te anunțe în legătură cu un anumit rezultat sau în legătură cu ceva concret și încă nu a reușit să finalizeze. Persoana asta se teme să nu te supere, ascultătorule. Persoana asta se teme să nu ai niște lucruri de spus la adresa sa care să destabilizeze cumva povestea voastră. De ca și cum persoana asta și-ar da seama că se află deja pe un teren fragil și că momentele îi sunt numărate și că greșelile îi sunt sub lupă. Mă întreb cum rezonează cu voi. Până acum avem pe cineva din Pești sau din Vărsător sau din Rac. Avem de asemenea pe cineva din Taur, avem aici pe cineva din Leu sau Berbec, de asemenea mai avem pe cineva din Săgetător. Haideți să vedem în continuare ce apare în energia ta, ascultătorule, ce apare în energia acestei persoane. Iată cineva care își asumă niște responsabilități, iar în energia ta avem relații sănătoase. Așadar, probabil că o parte dintre voi au avut deja niște discuții în legătură cu relația voastră. Probabil că o parte dintre voi au cerut acestei persoane să se implice mai serios, să dea dovadă de lucruri mai concrete, mai solide, să arate mai multă stabilitate în acțiunile sale, mai ales. I-a cerut acestei persoane să decidă, simt. I-a cerut acestei persoane să se uite cu multă claritate către ceea ce se întâmplă și să vină cu opinia sa, să vină cu decizia sa. Și lucrurile sunt în desfășurare. Probabil că sub presiunea acestui deadline, această persoană se teme să nu o dea în bară. Haideți să explorăm mai departe în energia ta, ascultătorule, avem speranța care este reluată, dar și impresia că ceva ți-a fost
luat, că ți-a fost făcută o nedreptate, că cineva te-a lăsat îngenunchiat sau îngenunchiată în urma unor anumite fapte. În energia ta apare o anumită dezamăgire, dar odată cu această dezamăgire crește din ce în ce mai mult speranța că vei putea să treci peste acest episod, că vei reuși să creezi, în primul rând, în interiorul tău, un spațiu diferit. De asemenea, o parte dintre voi s-ar putea să primească niște semne bune din partea acestei persoane care să arate o dorință pentru a vindeca relația. Cineva care începe să vorbească despre niște lucruri care se pot întâmpla între voi în viitor. Cineva care se deschide, cineva care arată mai multă prezență, da, mai multă generozitate. Haideți să explorăm mai departe. O interacțiune dintre două semne de aer, o interacțiune dintre două semne de apă. O interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer. Sau o interacțiune dintre două semne de pământ mai apar aici. Cineva care nu și-a învățat încă lecția. Cineva care se concentra pe altceva atunci când i se preda ceva anume. Asta poate arăta tendința acestei persoane să fugă de ceea ce este esențial. Refuzând să se uite la lucruri în profunzimea lor, această persoană are momente în care se simte persecutată, are momente în care se simte pusă la zid, are momente în care se gândește că în jurul său mediul e mai degrabă ostil, că oamenii nu-i vor binele, că tu, ascultătorule, poți să pleci în orice secundă, că tu poți să îi înșeli așteptările, de exemplu. Este o persoană care are prea puțină încredere în sine și, deci, are puțină încredere, de asemenea, în partenerul sau în partenera sa. Probabil că tu, ascultătorule, te-ai întâlnit deja cu dubiile acestei persoane, cu suspiciunea acestei persoane, cu gelozia acestei persoane, poate cu posesivitatea sa. O persoană care reușește să vorbească parțial, adică fugind atât de mult de sine, nu reușește nici să pună în cuvânt lucrurile foarte clar. S-ar putea ca o parte dintre voi să aibă tot felul de mesaje mixte, să percepeți o anumită ambivalență sau o dualitate din partea acestei persoane. Vă doriți ca această persoană să se găsească și să reușească să se uite către realitate cu ochii plini de adevăr. Mă întreb cum rezonează cu voi. Explorăm în continuare. Cineva se pregătește de o călătorie. Aici vorbim de asemenea despre discuții în legătură cu o casă, o casă cu grădină, sau putem avea o călătorie într-un spațiu cu foarte multă verdeață sau o călătorie într-un loc exotic. Persoana asta știe că, din punct de vedere concret, se poate baza pe tine. Se întreabă dacă emoțional poate să conteze pe tine în continuare. De aici apar, de fapt, dubiile sale. Este o persoană cam repezită, este o persoană care de multe ori nu se gândește prea mult înainte să ia o decizie, sau o persoană care spune lucruri și apoi le regretă, sau le spune și nici măcar nu-și amintește că le-a spus, pentru că le-a spus, de exemplu, la nervi. O interacțiune avem aici dintre cineva în rac sau pești și o persoană din scorpion, din gemeni sau capricorn. Haideți să vedem mai departe. Persoana asta crede că tu ai un suflet frumos. Persoana asta apreciază foarte mult ceea ce tu exprimi din interiorul tău. Această persoană consideră că ai tot felul de comori
în tine, pe care tu le poți accesa. Acele comori pe care această persoană nu le accesează din teamă. Vorbim aici despre cineva care parcă așteaptă să aibă tot felul de rezultate, fără să depună un efort prea mare. Parcă persoana asta își dorește să aibă din abundență, dar să nu facă ceva în direcția asta. Se uită către tine și are impresia că tu ai mai mult, că ai tot felul de daruri, dar în același timp nu observă că diferența dintre voi doi este că tu te dedici mai mult, că tu investești mai mult, că tu ești prezent sau prezentă cu totul în experiențele tale și deci răsplata este pe măsură. Mă întreb din nou cum rezonează cu voi. Iată, parcă persoana asta ar aștepta un ajutor divin, ar vrea un soi de intervenție miraculoasă, ceva care să vină de sus. Și în același timp nu combină, de fapt, ceea ce ar putea să vină dintr-o altă direcție cu ceea ce poate să facă. Și deci rezultatele sale întârzie să apară, iar asta determină o creștere a frustrării în interiorul acestei persoane. S-ar putea să visați ceva în perioada următoare în legătură cu anumite evenimente. Haideți să explorăm tot cu ajutorul acestui oracol al îngerilor, puterea îngerilor. Cineva care renunță la luptă, dar și ceva energie a abundenței. Aici s-a discutat inclusiv despre a abandona terenul în cazul în care lucrurile nu se schimbă și parcă ceva revine în discuție pe tema asta. Mai avem aici culoarea galben. Cineva care se îmbracă în galben, care se îmbracă în albastru sau în verde închis. Persoana asta știe că nu mai are timp să se joace. Ceva este foarte dificil, ceva este împovărător pentru această persoană. Simt că în anumite cazuri, aici avem o persoană care suferă în tăcere. Cineva care se consumă foarte mult și care nu spune. Iată, mai avem aici pe cineva din Fecioară sau Gemeni sau Berbec sau Scorpion. Cred că au mai apărut aceste semne deja. Așadar, persoana asta parcă suferă în legătură cu mai multe lucruri care nu merg în viața sa, suferă în legătură cu această conexiune, suferă în legătură cu oportunitățile pe care pare să le piardă constant, spuneam mai devreme, din cauza atitudinii sale. Și-ar dori să scape de orice fel de grijă această persoană. Și-ar dori să aibă sfatul cuiva înțelept, și-ar dori să se ducă la un soi de oracol, să afle răspunsurile, de ca și cum aceste răspunsuri ar oferi cumva și soluția, de ca și cum aceste răspunsuri ar ține loc și de acțiunile pe care această persoană ar trebui să le facă pentru a genera schimbarea. Simt că persoana asta a avut un model negativ în jurul său. A avut un soi de model de eșec pe care l-a perpetuat în propria viață. Dar la un moment dat, pare că situația asta devine insuportabilă. La un moment dat, persoana asta nu mai vrea să meargă înainte în același fel. Pentru că se uită de la distanță, pentru că invidiază experiențele altora, și pentru că nu face decât să se scalde în propriile supărări, frustrări și necazuri. Și la un moment dat parcă se întâmplă o schimbare. Și la un moment dat parcă persoana asta s-ar trezi și ar putea să spună stop. De aici lucrurile chiar vor fi făcute diferit. De data asta nu mai duc înainte același scenariu al nefericirii. Vine un moment care are legătură cu o dată de 9, 19 sau 29 sau are legătură cu o dată de 6, 16 sau 26.
în care persoana asta parcă ia întreaga situație în mână. Parcă se întoarce la sine însăși, se eliberează de anumite aspecte și parcă începe să se dedice. Așadar, ceea ce se întâmplă în viața acestei persoane va determina creșterea frustrării sale până în punctul în care o să strige. O să strige că nu mai poate. Și din acel moment, probabil că o să începeți să vedeți că persoana asta face lucrurile altfel. Da, persoana asta se gândește la copilărie, se gândește la perioada în care se simțea protejată, în care se bucura fără să aibă cine știe ce motive. Deocamdată este într-un soi de purgatoriu. Iată ce interesant. Un loc al indeciziei, un loc al stagnării, un loc al blocajului. A tot oscilat între sus și jos. Vrea să vină către tine, ascultătorul, această persoană, dar parcă vrea să vină schimbată cu totul până la urmă. S-a săturat să-și plângă în pumni. S-a săturat să piardă toate ocaziile. S-a săturat să invidieze în stânga și în dreapta. S-a săturat să planifice ceva ce nu vine niciodată. Și parcă sursa de inspirație cea mare pentru această schimbare, simt că ai putea să fii tu. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsește aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video. Iar până data viitoare, să ai grijă de tine!